încercăm să te urmă mult mai trăgea pe altul mai de prin ca noapte, milioane de gânduri că iară dezordine în cameră, mâine încă așteaptă plăcerea când bată-ne pe cap ia lasagniere, mănânc dimineața sau îmi fac cafeaua sau mă trezesc bine să trăiesc mai mult. Stresul îmi dează destul de mult. Underground și la tine am dreptate. Citește în viață, frate, dar nu în vreo carte. Neapărat așteptat de fapt, puteam face bani din întunec. Câteodată prea vezi în mai sau să mă gândesc, bă, de atrag din mitică puterea când în filmul vieții îmi pun pe loc piesa e de teatru. Explic să-ți dau când oprește că eu zi ciudată o șapte pe străzi fără gardă. Acum merge ploaie, flop țigări la bucată. Urmea e cauza tuturor bolilor. Ce se întâmplă? Reacționez automat la diferite circumstanțe. Lumea asta nu are paranoia, frate, e perfect. Vreau să îl fac grenadă. Planeta asta vreau să se întoarcă. E lumina din puterea creației tale. Pune punctul ce-mi zic alții, bă, de necaz. Cu haz, e lumina din Dumnezeu nostru viu. Te urăsc ca banii și să spun de față. Ascultă prin micro ce dau licoare cu puteri vindecătoare. Aceeași frecvență ce se crea eu ca un viteaz. Am obraz, nu fac naz, doar stau pregătit exact. Tu rămâi cu ochii întat, la rămân cu Google Maps. Trebuie un duc de gaz să-mi încarc clipărul. Dau o tură pe la magaz, trebuie să-l cumpăr variabil. De aici fiind nu abil, neapărat se te fac eu din scărbe. Cod, bă, vorbe, uite ce verbe. Fața mea doar arabe, arunc în față banii ca pe boabe. Ciori și ori contează, poți să te arunc ca mine ca în arabe. Deosebit absorbit, după ce l-am zdrobit pe nenorocit. Tovarășul meu la modul vagabondul grăbit. Am fi zâmbit.